Te salut și bine te-am găsit la un nou video. Eu sunt Vasi și dacă îți place ceea ce postez, nu uita să lași un like, un subscribe, un comentariu pentru că mă ajută tare mult să ajung la mai multe persoane și să crească acest canal unde ofer informații gratuite pentru tine. Vreau să începem o serie nouă de astăzi în care în primele 5 zile ale săptămânii, adică de luni până vineri, să postez știri din afaceri, business, cripto, bursă și altele, pe lângă contentul pe care îl făceam până în momentul de față. Deci da, de luni până vineri o să încerc să mă țin de program și o să postez un alt tip de content. Deci nu uitați, dacă vă place, știți ce aveți de făcut, iar tu, dacă te uiți la acest canal și nu te-ai abonat încă, ce mai aștepți? Informații free de calitate. De ce să plătești cursuri, programe? Poți să-ți iei informațiile de aici. Lăsând gluma la o parte, trecem mai departe și discutăm despre câteva știri din business la început, să vedem exact ce se întâmplă pe partea de România și nu numai. Bun, după cum vedem, IKEA face noi angajări, aproape 200 de persoane sunt căutate pentru noul magazin din România. Foarte tare, se ajută la creșterea PIB-ului din România. Deci care pregătește deschiderea IKEA unui nou magazin în Timișoara, a lansat procedura de recrutare a 180 de persoane care vor fi angajate pe departamente unde este nevoie de forță de muncă. Deci dacă ești din Timișoara și nu ai Timișoara, dacă ești din Timișoara și nu ai job, atunci probabil ar trebui să mergi să te angajezi la IKEA dacă îți cauți de muncă. Se spune aici că la sediu AJOFM, Timiș a avut o întâlnire de lucru cu reprezentanții noului magazin IKEA care își va deschide ușile la începutul lui 2023. Pentru zona de vest a României ne bucurăm că ne-au solicitat ajutorul și îndrumarea pentru găsirea celor mai potrivite persoane care să ocupe cele 180 de locuri vacante create de IKEA, se arată în anunțul instituției. Ceea ce nu este un lucru de rău, chiar mă bucur acest aspect. Mergem mai departe. Sectorul mașinilor, pe mulți de aici îi pasionează partea de auto și atunci sunt mai multe aspecte în ceea ce privește mașinile. Ce mașini second hand preferă românii, nemțești, diesel mai vechi de 10 ani? Da, pentru că astea sunt imbatabile și foarte greu le pui capăt, dacă putem să numim așa. O recentă analiză privind preferințele românilor care cumpără mașini second hand arată că marca preferată la noi este Volkswagen sau Volkswagen, de preferat pe motorină, adică diesel. Mogo România, compania specializată în acordarea de finanțe pentru achiziții de autoturisme SH, a realizat un studiu comparativ în 5 țări din spațiu ECE pe portofoliu propriu de finanțări acordate persoanelor fizice în perioada 2019-2022 privind preferințele europenilor în materie de mașini la mâna a doua. Clar, din punctul ăsta de vedere este trist pentru că noi vrem să ne îndreptăm mai mult către economie, digitalizare, economie de combustibil și așa mai departe și încercăm să ne axăm pe mașinile mai economice, cu motoare mai mici, dar bine, nu toată lumea e de acord cu asta, dar motoare măcar mai noi care, nu știu, nu poluează atât de mult chiar dacă sunt pe motorină sau diesel, sau mașini electrice, cei care sunt de acord cu mașinile electrice la fel super, super tare. Studiul analiza preferințele consumatorilor din 5 țări din Europa Centrală și de Est, unde brandul are o prezență locală, respectiv România, Moldova, Letonia, Lituania și Estonia. Conform datelor extrase, clienții se orientează către producătorii germani, BMW, Volkswagen și Audi fiind mărcile cele mai achiziționate. E normal, dacă ai un Volkswagen Passat, cum am avut și eu până anul trecut, te uitai la 10 mașini, 3 erau Volkswagen sau chiar 4. Durata medie de viață a unui autoturism este aproximativ 11 ani. Cei mai mulți români se orientează către mașinile între 10 și 15 ani. Ceea ce este trist din mai multe puncte de vedere. Acum nu vreau să fiu lipsit de respect, dar totuși consider că mașinile foarte vechi ar trebui scoase din uz pentru că se circulă foarte greu în orașe, există poluare, dar haideți să lăsăm poluarea la o parte. Nu găsești un loc de parcare în București și pentru asta, din punctul meu de vedere, Bucureștiul este un oraș greu de conviețuit. Dacă îți place să conduci, cel puțin mie unul îmi place să conduc și de aceea nu m-aș vedea stând long term în București pentru că am mai locuit acolo și nu a fost de mine. O nouă știre sau un nou articol, hotelul Radisson Blue Aurum din Brașov se deschide în octombrie după o investiție de 16,3 milioane de euro, ceea ce nu e deloc puțin.
După 34 de luni de lucrări cu o echipă de 250-400 de persoane, Radisson Blu, Aurum, își deschide porțile la Brașov pe 16 octombrie. La fel, locuri de muncă, foarte bine, se încurajează PIB-ul și... Păi vă imaginați că sunt companii sau oameni care bag atâția bani în România și totuși... Totuși, parcă nu... România nu e la randamentul scontat, știi? Adică mulți și-ar dori să scoată mult mai mult din cât bagă. Și probabil o să scoată pe termen lung, dar... Uite, de exemplu, 110 camere elegante, sală de evenimente, capacitate de 150 de persoane, un restaurant cu terasă. Totuși, vorbim de Radisson Blu, ok, păi da, vă imaginați câți bani se bagă în România, în infrastructură, dar în infrastructura privată, atenție, sunt milioane de mașini care circulă în România și asta este părerea mea și cred că și a altor persoane, care circulă pe drum și plătesc o vinietă, pentru că sunt puține, un procent destul de mic care nu plătește o vinietă și... Păi nu se fac drumurile așa cum ar trebui, nu se investește. Mulți oameni își pierd viețile pe drumurile din România. Și atunci te întrebi unde se duc banii respectivi. Dar nu de asta suntem aici, să ne găsim scuze. Brașovul este cel mai vizitat oraș din România, prin urmare deschiderea unui hotel de lanț oferă oportunitatea creșterii nivelului serviciilor premium din zona Brașov. Foarte tare, Brașov un oraș frumos, merg oricând acolo cu bucurie. Și... Vă dați seama că aceste lucrări au fost făcute chiar în pandemie, da? Și complexitatea proiectului nu este deloc mică și luna viitoare se va da drumul și te vei putea caza dacă vrei să mergi și să spargi niște bani în Brașov. Începând cu decopiatările clădirii construite în anii 1990, respectiv 1960, au fost evacuate peste 1000 de tone de materiale, iar pentru consolidare s-au folosit pentru 650 de tone de fier beton. Dacă ar fi să calculăm toate cantitățile manipulate în proiectul nostru, depășim 3000 de tone de materiale și peste 850 de livrări cu diferite tipuri de vehicule. Ramona Neamțu, proprietar Radisson Blu, Aurum București. Felicitări, Ramona, pentru inițiativă și pentru nivelul de antreprenoriat pe care îl expui având în vedere aceste investiții. Mergem la o știre, vorbim despre NASA, un articol prin care spune că NASA a reușit să lovească un asteroid, ce rol joacă România în apărarea planetară. Sunt chiar curios pentru că un vehicul spațial NASA s-a prăbușit în mod intenționat pe suprafața asteroidului Dimorphos pentru a-i devia traiectoria în cursul unei misiuni de testare fără precedent, care ar trebui să permită omenirii să învețe cum să se protejeze de o potențială amenințare viitoare. Vehiculul mai mic decât o mașină s-a proiectat cu o viteză de peste 20.000 de km pe oră pe ținta sa, atinsă la ora programată 2:14 ora României, reușind astfel primul test de apărare a Pământului. Am intrat într-o nouă eră în care avem potențial capacitatea de a ne proteja de un impact periculos de asteroizi, a declarat Lori Glaze, director științe planetare la NASA. Când se va afla dacă traiectoria asteroidului a fost schimbată, Dimorphos are aproximativ 160 de metri în diametru și nu reprezintă nicio amenințare pentru planeta noastră. Este de fapt satelitul unui asteroid mai mare, Didymos, în jurul căruia a efectuat până în prezent o rotație completă în 10 ore și 55 de minute. La fel, NASA caută să reducă orbita lui Dimorphos cu 10 minute, adică îi aparține lui Didymos. Și încă o știre sau un articol financiar care ar trebui să ne intereseze. Rusia vrea să folosească rubla digitală pentru a distruge controlul Americii asupra sistemului financiar mondial. Știți că la un moment dat Rusia a interzis criptomonedele, se pare că acum vor să-și lanseze o monedă digitală, nu neapărat o criptomonedă. După lansarea rublei digitale la începutul anului viitor, Rusia intenționează să folosească moneda în tranzacțiile cu China pentru a reduce hegemonia financiară globală a SUA, a declarat un parlamentar rus. Foarte tare. Rusia, ca multe țări, a dezvoltat în ultimii ani o monedă digitală pentru a-și moderniza sistemul financiar, a accelera plățile și a preveni sporirea influenței criptomonedelor, cu siguranță. Deja Banca Centrală efectuează teste cu rubla digitală într-un moment în care sancțiunile contra Moscovei din cauza invadării Ucrainei au redus semnificativ accesul Rusiei la o mare parte din infrastructura financiară globală. Deci cumva tot pe acolo au mers, s-au banat ca să dețină ceva de genul ăsta și unii experți ai băncii centrale sugerează că noile tehnologii vor permite țărilor să facă tranzacții direct una cu alta, făcându-le mai puțin dependente de canalele de plată occidentale, cum ar fi sistemul global de plăți SWIFT,
în condițiile în care multe bănci rusești au pierdut accesul la acest sistem din cauza sancțiunilor. Cam atât cu acest episod din The News, sau cum vreți voi să numim. Puteți să lăsați în comentarii acum cum vreți să numim seria asta și dacă vă place, lăsați un like, un comentariu, m-ar ajuta foarte mult, pentru că depun foarte mult efort să aduc astfel de informații pe canal, pe lângă ceea ce fac de obicei pe partea de cripto. Și dacă vă place serialul acesta, nu uitați, lăsați un like, subscribe și aprindeți clopoțelul, pentru că mă ajută foarte, foarte mult să continui. Mulțumesc și ne vedem la episodul următor. Pa, pa!